Ok, lumea, bine v-am găsit la un episod. O nouă serie, pardon. Din parcurs. Curatonul. Așa. Bă, și eu trebuie să-mi schimb numele de armă. Da, fucking life. Ce greu e parcurul ăsta. Eu să mi-l pun maimuța. Maimuța, serios? Mie-mi plac ratonii. Șobolanul. Șobolanul, bă, dar chiar. Șobolanul. Ce naiba? De fapt, e început. Cipanzeu. Ok. El e de... Da, bă, e greu la parcurul ăla. Da. Cât de Eu greu? ce-am? Cât de greu e, bă? Fuck! Aproape la sfârșit eram. Aproape la sfârșit. Și-am picat, numai din cauza ta. Deci am filmat decât un minut. La Tu. 6 minute o să-mi... Eu nu fac. Stai să mă uit cât am filmat eu. 11 minute. Închei și eu episodul. Deci cam asta a fost tot. Nu uitați să dați like, subscribe. Eu sunt Ratonul sau Cătă și vă salut. Pa! No, bravo, dar dă-te pe mut, că și eu filmez. Și nu-i bai. Dar dă-te pe mut. Și nu-i bai, lasă. A, bine, el e ratonul în continuare. Eu sunt Ratonul. Ratonul e bossul tău. Ratonii e viața. Nu fac mai Așa live. își bate ratonii castravetele de noi. Bă, bate inima în mine ca în salam. Florin salam sau un salamul tău? Un Florin salam. Dă-l dracu. N-am vrut să zic asta, scuze. Deci, bă, scuze, dar în videoul mele nu se vorbește urât. Scuze. Așa. Hai bă că În uite, fine, stai să nu mai arăt și închei și eu episodul, chiar dacă a fost scurt. Pentru că... eu sunt Ratonul. Și Ratonul e șeful tău. Da, Uite-te în dulap și o să mă vezi acolo. O să... Bă, Da. copii, o să putem să filmăm și jocuri mari? Da, Cum ar fi Team Fortress. da. Oh, băi, Am terminat parcurul. bravo. Și 2 și 3 și 1. Da. La cât el ești? Păi îți doar 3 nivele și am ajuns aici și scrie doar un semn care scrie cu roșu felicitări. Mă bine. Credeam că Eu primești mă un duc hap. la 20, bebelușul tău. Stai că mi-a picat casca din ureche. Sora mea. Mânci curul. Bă, gata! Ce? Încă filmezi, nu? Da, Vino, pe care te-ai dus? 20, la bebelușul tău. Tac. Extrem, poate să-mi bag. Ce-ai? E extrem. Și nu ai putut să treci de nivelul 1, eu da. Sunt la nivelul 2. A, mă, mi rușine, numai tu să fii. O să fie foarte greu. Zic eu. Ce? Moderatorul pe server. Bă, eu aș vrea helper. Îmi cumpăr helper. Helper, donează. Cum? Prin PayPal. E greu? Adică prin poștă? Ce ai, mă? Cu cardul, cred. Și greu? Nu știu. Tu n-ai donat niciodată? Nu! Eu am primit moderator pe un server de-al lui un prieten. Păi de ce? Pentru că am ajutat mulți player, știi? Le-am zis cum să fac aia, cum să fac aia, cum să fac aia.
Știi? Și dacă îi ajuți, așa... Da, știi, eu tot am ajutat, le-am zis cum să facă aia, știi? Și am primit help, adică cum ar veni mini helper, helper, plus helper, până am ajuns la moderator. Păi da, dar se dau gradele prin paintball sau prin... Dar nu, eu n-am donat. Știu, dar îți dă grade degeaba? Nu, tu trebuie să donezi bani. Dacă vrei. Și dacă îi ajuți așa că vrei tu, îți dă? Nu, doar dacă donezi. Păi L-am zis la Andrei. ție de ce ți-o dat? Păi mie mi-a dat că nu era server popular. A, bun. Ok. Adică 20 de playeri rar prindeai. Ok. Ok. Oh, stai. Să țin... Tu încă mai filmezi? Bă, nu, am închis. Sper că v-a plăcut, nu uitați să dați like, vă abonați tot acum. La revedere!